continuă. Aghire Garay pasă pentru Capetanos. Mai departe este Rui Pedro. Câți atacanți are CFR-ul? Un șut acum al lui Voș. Foarte bună execuție. Pleșca reține și nu stă mult pe gânduri. Dă drumul la minge lui Lacu. Barcelona, acolo unde a jucat și Alexandru Maxim. Foarte puține partide în ultima perioadă și asta e o mare problemă pentru orice portar. Dacă nu joacă, Camora trimite în centru la Robert Ma. Hora nu reușește preluarea. Susține că a fost Ivo Pintu. Ivo Pintu, Adam Voș. Adam Voș driblează foarte bine la centrul terenului, intră singur și pasă către Capetanos în suprafața de pedeapsă. Capetanos driblează, șuta lui Capetanos blocat. Excelentă fază din nou pentru cei de la CFR Cluj. Voș și un șut ratat. Nici vorbă de offside la lui Lacu. Minge pentru Sasha Bielanovici. Valente în careu. Lateral ale gazdelor. Piccolo încearcă să creeze și el superioritate în jumătatea adversă. O minge excelentă a lui Voș pentru Ciprian Deac, doar Capetanos este în careu. Deac întoarce foarte bine, vine șutul lui Rui Pedro și este 1-0 pentru CFR. Sergiu în acest moment. Adam Voș. Pasă excelentă pentru Capetanos. Fanionul rămâne jos aici. Deac. Capetanos. Prea mult scoasă apoi pentru Celestino. Șut fără prea mare succes al lui Celestino și Ceahlăul încearcă un contraatac. Lucanovici trimite înapoi și se pierde momentul bun. A fost acolo Golubovici, cel care nu a putut cum de un altul. Tot mult mai multă experiență decât ceilalți jucători de la Ceahlăul se află în teren. Onciu între doi adversari pierde. A ajutat acolo și Capetanos. Adam Voș pentru Deac. Poziție regulamentară. Continuă Deac. Cade acolo, însă în poziția balonului și cu atât mai puțin periculoși pentru poarta lui Felgueiraș. N-au reușit să construiască, se demarcase acolo bine, a apăruse bine Straton, dar n-a ajuns și mingea la el. Cu calm, Ivo Pinto, va fi Europa League, CFR-ul va fi răsplătită cu 4 milioane, asigurați, per total, dar diferența este într-adevăr uriașă, miza este foarte mare. Minge pierdută ușor în lateral. Balonul este împins acum de Creț. Să treacă în turul 2 de Shakhtar Karagani cu 1-0, victorie în Cehia și 1-1 în Kazahstan cu golul calificării înscris în minutul 20 al meciului de Jan Blajek, care astăzi este doar rezervă. Iată, avem un prim atac al celor... Iremia, portarul Iașului. E adevărat că nici n-avea multe variante. Iremia este un portar cu experiență totuși în Liga 1. L-am văzut într-o primă acțiune, să spunem, pe Adrian Pătulea, jucător interesant, cel puțin ca și carte de vizită. Roni da Silva, posibil ca ei să intre pe parcursul acestea două reprize pentru a forța atacul. Ioan Andone, acum o pasă la adâncime pentru Capetanos, nu ajunge Capetanos la minge și cort. Aruncă de la margine Irgi Fleischmann, Miloš Bosancic, pasă frumoasă, un 2 frumos al cehilor, pericol la poarta noastră, intervine foarte bine, lucid, Voș în careu, driblează și acum pasează pentru Sugu, în banda dreaptă, Sugu, trecere frumoasă. În terenul celor de la Slovan, acum Bastos, Ivo Pintu. Poate fi și un lucru negativ pentru CFR aceste urcări dese ale lui Capetanos și 11 metri pentru CFR.
Ei bine, aceste încercări și aceste faulturi repetate care nu au fost semnalizate în favoarea cehilor. Kušnir acum pentru Slovan. Pasă pentru Steiner. Voș recuperează. Sugu îl are în stânga pe Deac. Celestino pentru Maftei. E clar, se integrează sau se reintegrează foarte bine Deac în echipa CFR-ului. Rui Pedro, destul de liber acolo, foarte frumoasă această pasă pentru Adam Voș în careu. Voș trebuie să centreze, însă scapă până la urmă mingea în afara terenului. Cum Stana are ceva mai mult spațiu, se grăbește cu această pasă pentru Constantinescu. Respinge Piccolo. Adam Voș reușește să-l depășească pe cel care a șutat mai devreme, Stana. Deac și care cu siguranță s-ar desfășura chiar și la temperaturi mai scăzute decât acum. Deplasarea la Vaslui. Deac pentru Adam Voș. Centrare pe jos. A trupei lui Ioan Andone. Fază fixă la poarta CFR-ului. Fără absolut nicio problemă. Spuneam, Iașiul a obținut primul punct etapa trecută. Un punct muncit, ca să folosesc un clișeu, venit pe final de meci. Capetanos și Sugu